privire adâncă, se arbăd ca cioc de vulturi nasul, sprâncene arcuite și trase cu compasul, o frunte largă, buze ca veșteji trandafiri, pe ochi perdea de gene din ploapele subțiri, ce lasă să străbată cum stau între deschise o lume de concepții și o lume de abise. De lebădăie gâtul, de marmur al său piept, aci de pe o terasă îl vezi semeț și drept, privind albastrul Tibru, pangli călucitoare, pierdut cu mintea în visuri, scăldat cu fruntea în soare. Aci molatec, leneș, apleacă, feminin, grumazul său de fildeș pe toga sa de in. Neron, palatul, noaptea, răsună de orgie, precum răsună ziua orașul de urgie. Banchete, flori, falerno și cântece de amor ciognindu-se adesea, cu țipete ce mor, pornesc peste tot locul un haos fără nume, dar haosul însemnează o epocă și o lume. Neron, e Roma în flăcări, în lacrimi și în măcel, căci Cezarul o știe mai rea și decât el. E vin un cupe de aur și sângele pe scară, desfrâu de vin untru, desfrâu de sânge afară. Dar astfel precum este, bizar și criminal, Neron e încercarea de a fi original.